Bună ziua! Bună ziua! Bine ați venit la Centrul de Susținere Psihologică la Menița Albastru. Aveți un păr așa mătăsos, dumneavoastră v-ați spectanat vreodată? Eu și acum am spectat. Eu am grijă de mine. Sunteți așa stelat? Mulțumesc. V-ați spectanat cu grebla? Nu, de la greblă se fac găurile în cap. Dar au bătut tocul, curent electric. Nu a exclus noi curent electric, n-are. Sunteți din Dibilou ca semănați cu locuitorii de acolo? Nu, eu sunt din Transnistria. De ce ați venit la noi? Să mă încălzesc. Treceți acolo, la caloriferul și ala și vă încălziți. Dar asta e gratis? Nu. Dar e tare cald. Și de ce ați venit în centrul nostru? Să vă eliberați de dependența alcoolică? Nu, nici într-un caz. Eu aș vrea un serviciu care să le pot combina dependența cu serviciu. Da, de la postul trecut de serviciu, de ce s-a eliberat? Ați făcut ceva? Nu, de asta și m-am alungat, că nu făceam nimic. Atunci eu vă propun să fiți profesor de muncă. Dar și salariul propuneți? Nu, salariul la profesorii la un laborator la chimie. E probete. Eu sunt de acord cu așa salariu, da. E un probete, e gustos. Poate cineva să mă conducă la locul de muncă? Da, iată, profesorul de muncă. Dar deși profesorul de muncă eu a ajuns putere să vină numai până la ușă, văd că s-a culcat obosit. Azi a primit salariul, a fost... în cabinetul la probete, am înțeles. Dar deși profesorul de muncă are numai 2 digitele la mână? Pentru că a avut 8 lecții de muncă la strung și după cum se vede, după 2 lecții de muncă, încă 2 lecții, se termină cariera lui. Da. Înseamnă că eu cel puțin am încă 10 lecții, pot să activez la strung, da? Dumneavoastră sunteți încă optimist, alții s-au descurcat să dezbaie de idei și fără și într-o lecție. Da. Domnul profesor? Hai luați profesorul și duceți-vă la... Domnul profesor, mă conduceți?